Bă, când eram mai mic și mă jucam cu vecinii mei. Așa. Mamă, tu erai mic, mă? Da. Acum ar mai încape pe ușă. Căpeam pe ușă, mă jucam cu vecinii Metin și zicea pe Metin când joci trebuie să te alegi serverul când intri pe el. Nu știu. Și scria busy la foarte multe, că era jucat jocul pe atunci. Și vecinul zicea Bushi, dacă e Bushi serverul nu poți să Oh, mamă. Bă, eu tot încerc să vă dau invite, cred că sunt într-un loc nașpa și nu vrea să vă dea. O să te înfrucți din creditul meu la video. Ok, bro. Nu vrea să mă lase să vă invit tot. Dacă dai pe social, dai esc și apoi social, poți să vezi listă cu prietenii și dacă dai pe e-food-ul, poți să dai invite la oameni. Hai, ți-am dat request to join, an error has occurred. No, și mie E mă o dat să, stai mă. Îți dai seama, joacă toată lumea de talent. Bă, poate nu se repară serverul, dar poate mere. Bă, dar Barta ce face acolo singur el? Gunning. Hai mă, mai încercăm o dată. Speranța moare ultima. Sau prima dacă ești prost. Da, păi ieri mi s-a întâmplat să fiu. Da, Numai ieri? nu mai e. Dar o să dea eroare. Băi, Da, nu vrea. Ăsta e private, bă, Mihai. La Cum e? tine. N-are cum, bă, n-are. No, ce fac mă, picioruș? picioruș. Da, Food Jobs go crazy cu caracterul ăsta, bă. Zic eu. I beg your pardon? Uai de capul meu. Ce? A, șoc, nu? E imun la damage-ul meu și nu-i mai dădeam damage. Bă. Aoleu. Uai, ce făță are asta, nu fac bă. Aici. Ok, caracterul tău e o leacă out of reality. Cu aia te teleportezi. Ia pe Michael Jackson. De ce n-a mai fost? Stai. Energy barul dacă îi dai în ei, mai bine ar fi. Ai omorât oameni pentru monster. Da, mă, bă, este zombie de dă one shot. 2 seconds later. Oh! Bine, frate. David, dă-ne revive. Nu cred că poți să învați. Ba, se poate dacă dăm dodge-uri. Bă! Stai că amul vine după mine. Bă! O ține pe asta cu mine aici, nu-i problemă. Hai să mergem la casa lui Michael. Da, bă, să-i lutăm safe-ul. Yeah. Nu-mi place seara. Hai. Bă, da, un talent să dau bănele cu cuțitul ăla să-mi la picior. Hello there. Is Jesse. Uite-l. Hai, Doamne! Jesse, we have to cook. Yeah, Mr. White. Mikasa is your casa. Mam, spaniola aia. We got company, find you. De ce e alb la cur? De ce nu e așa poros la cur? Hey yo, what the fuck? Big evacuation party, you know.
Comoară de copil. Uite bă, ăsta e Mihai, nu vezi cum pute. Bă. Man, shut your bitch. Wow. Insane. Da, noi mirosim a straight. Adaci. Da, ce liberi. Dude, you need to get the fuck out of my house! You smell like pure, unfettered ass! Bă, haideți în casa. Ok, nu veniți în casa asta, stați în amil de level mare. E dracului. Uai. Bum. Ok, bă. Hey, Jesse! Doamne, nu mă așteptam să arate așa. Jesse, we got a cook. Jesse, we need to cook. Mr. White. Oh. Fuck you, me. Mamă, asta e nerdy, pe care grip super puternic. What do you mean by that? Hey, ia pe de. Ce fac de? Bă, nu mai dă, bă, hai, dă. Ajunge să ai scandal cu un... Eu, nu. Ok, hai, nu știu. Ok, mi-am dat foc singur. 2 secunde. 2 secunde am gândit atunci când explodează lucrurile. Ce-i foc pe scară? Trotinetă versus Dacia poliției, tânărul a scăpat. Da, am văzut aia. Am murit când am văzut. Polițiștii din Galați încearcă să-i dea de urmă unui bărbat care a fost urmărit de un echipaj, dar a reușit să se facă nevăzut, deși era pe trotinetă electrică. Martorii spun că urmărirea a început după ce trotinetistul care mergea cu viteză a refuzat să oprească la semnalele agenților. Imaginile au fost filmate de mai mulți martori care s-au distrat copios la întreaga scenă și au stârnit un val de comentarii. Imaginează să te întreagă în trotineta. Bă, da, era, bă, în linie dreaptă. În linie dreaptă, bă, băiatule. Să că nu merge să mă mișc. Dă-mi foc, aduceți zombie la mine, nu puteți. Nu, că ești în safe zone. Am găsit water can. Bă, mai la picioare de... Light work, no reaction. Light work, no reaction. Bă, dar arată pe ea, frica. Doamne, Albert și Einstein suntem, bă. Mere? Nu. Ok, Bă, bă, ok, hai. încă o dată îl lăsăm să moară. Nu, bă, nu. Zici că dau apă la plante, numai că-i bârdă. Mi-a dropat o katană jocul. Yo, unde e? La mine aici. Where? În capăt. E o lopată! Na, nu-i corect, Na, dar asta nu e acolo, asta m-a spus. Aici stă. Fight back! Fight back! Fight back! Fight back! Am împiedicat de ăsta. Ioi, că-s doi! Vezi că face boom, fugiți. Bine, frate. Doamne. Bă, Stai. Hai dat-o aici. S-a aruncat-o mai în față. ce? Alexis Hernandez.
Ok, o să vreau să văd ce face butonul ăsta. What does this button do? Please, please, do not push the button. You have no idea what it... Îs mort. Coai, mort. Mori, mă. Mai mori. Hai că pușcă. Mai continuăm? GG. Da. Încă o leacă. Încă o leacă mai mult. Non.